Bună ziua, bine ați venit în tărâmul bucuriei. Încă din cele mai vechi timpuri te-am căutat, mina mea. Bună! Ai un foc? Așa ne-a început povestea. A fost ceva ce nu am anticipat. Bercen pe tine, nu prea te-a încântat. Azi locuim în centru, aproape de tot ce vrei și bem cafele pe calea victoriei. Acasă n-am voie să calc cu papucii pe covor și nici șosetele să le uit în dormitor. Habar nu am unde să pun sarea. Dar hei, draga mea, micile noastre greșeli ne întăresc dragostea. Cristian, o iei în căsătorie pe Ecaterina? Da. Stai. Cristian, o iei în căsătorie pe Ecaterina și promiți să o respecti, să o iubești în fiecare zi a vieții tale și să-i fii alături și la bine, dar și la greu? Da. Ecaterina, îl iei în căsătorie pe Cristian și promiți să-l respecti, să-l iubești și să-i fii în fiecare zi a vieții tale alături și la bine, dar și la greu? Stai, nu te grăbi, ai timp de gândire. Da! Cristian, poți să-ți săruți soția? Oficial acum, domnul și doamna Puchiu. Felicitări! Sunteți foarte frumos.